Nu! Eu nu! Am pus-o bine. Foarte rău. Dar invitatul nostru anterior nu mai este printre noi. Avem un nou invitat. Diana! Salut! Bună ziua! Cum vă numiți? Diana. Și voi cum? Cristina. Și mai cum? Atât. Și mai cum? Atât. Și mai cum? Atât. 24 hours later. Și mai cum? Atât. Și mai cum? Atât. Puteți să dispăreți de acolo prin magie? Cine v-a adus aici? Mama. De ce mama și nu tata? Deoarece s-a cu mama. De ce stați cu mama și nu cu tata? Pentru că așa vor mușchii mei. De ce mușchi dumneavoastră fără așa? Că așa vor și nu se cu dumneavoastră. Da! Am pus-o bine. Interviul continuă. Atât. Vino tu mai face. Aveți un iubit? Nu. Cum îl cheamă? Nu. Nu! E un nume! Continuând. Mai dată o ia O vale și o curbă și un deal și o vale și o vale și o curbă. Iarăși un deal și iarăși o vale și iarăși o curbă. Continuă interviul. Continuând cu o și cu Diana. Încă lasă mă mănânc. Bă, dau seama. Ați ars un lemn. Nu. De ce? Da, așa. Ce lemn? Așa că da mare, în primul rând. Continuând, ați dat foc la o casă? Nu. Dacă ați dat foc la un lemn, cum ne-ați dat foc la o casă? Nu am dat foc la o casă în primul rând și n-am dat nici la lemn. Ba da, ați dat, că ai zis acum. Nu am dat. Ba da, ați zis. Nu am dat. Ba da, N-am dat. ba da. Bă, dai mi la mea. Continuând, avem aici un microfon de 10 miliarde de Bani. zero bani. Na, 0,0 bani. în fine, continuând, ce puteți mai spune despre dumneavoastră? Ce faceți? Ce hobby-uri aveți? Ce să fac? Vă Mă place la plimb. școală? Da. Continuați. Numai sport îmi place la școală. Dar nu mă interesează de școală, voi spuneți despre dumneavoastră. Îmi place să mă machez, să mă Dar nu mă plimb. interesează de dumneavoastră, spuneți de școală. Păi orice școală, ori de mine. De școală. Păi ce? Păi De care- dumneavoastră, nu de școală. Eu nu știu. Spuneți de școală. Ai fost cu Dacă nu știți de școală, spuneți de dumneavoastră. Sunt mare fan, Nicola Sa. Unde ai plecat din cadru, bă? Așa. Sunteți virgină? Nu. Ba da. Da. Nu. Da. Nu. Nu. Da. Ba da. Nici voi nu știți. Da. Sau nu? Nu. Sau da? Sau da. Spune sincer, da sau nu, că deja mă tare gâtul. Nu. Bine, nu. Ați mâncat înghețată azi? Nu. Da, era dezghețată. N-am mâncat înghețată în primul rând și nu știu dacă era înghețată. Ba, dar ați mâncat. Am mâncat nimic. Ați mâncat o pită. N-am mâncat nimic azi. Nimic? Doar mâncare. Ce fel de mâncare? Sărată bef, sarmale. Ce? Voi mâncați sarmale, rușine să... Cam asta a fost clipul, mulțumesc de vizionare, să nu uitați de like, subscribe. Ni s-a închis camera și de-aia n-am putut să facem și outro acolo și noi ne revedem data viitoare. Pa!